aici de Noaptea Muzeilor. Noaptea Muzeilor este un concept european care se sărbătorește de regulă acum anul acesta, în 17 mai. Noi, să zicem, am furat startul acestui eveniment și am dorit să le externalizăm, să le aducem și la Șimleu această formulă. El este un concept care promovează, în primul rând, cultura și tocmai de aceea cultura unește oamenii, creează punți de legătură între ei și creează coeziune. În această seară vom avea de-a face cu imagini realizate de fotograful, sau în fine, profesorul Fodor Laszlo și de fotograful Demian Șandor și subsemnatul, care mai mult sau mai puțin am înregistrat aceste imagini cu Șimleul de-a lungul timpului, undeva începând prin anii 80 și continuând cu imagini din 97. Aici era drogheria, așa zisă tutungherie, sau în fine unde se vindeau ziare, țigări. Era fascinant ce miros plăcut venea din acel magazin, doar că era interzis minorilor. Dacă ne gândim că aici undeva e banca, în spate monumentul lui Iuliu Maniu și toate celelalte din spate. Unii s-ar putea să vă șeri cunoaște este stradă de cei cam de vârsta mea. Da, astea erau un magazin așa, arătau, erau cam deprimante, dar ne bucuram când prindeam încălțări de piele. Da. Și aici, exact locația pe care stăm noi acum, în zona restaurantului Măgura, dacă ne mai aducem bine aminte, nu? Unde se petreceau nunțile și toate celelalte și unde cânta și Taraful cu Muico și cu alți lăutari ai Șimleului. Realizată cam de unde suntem noi acum și cam unde se află brutăria Albanezului. Și bineînțeles clădirea cu cecul care este și acum în picioare, o supraviețuitoare, cum s-ar spune. În rest mai este clădirea pe care se proiectează și lanțul de magazine, vedeți exact, se vede și Biserica Romano-Catolică. Toate aceste magazine au fost realizate, au fost construite de comercianți evrei în șanțul cetății Castelului Batorii, având și beci, tocmai pe considerentul că șanțul deja era gata săpat și beciurile au fost construite deasupra acestor șanțuri. Da, cu siguranță ne amintim mirosul de la carmangerii sau de la alimentarele unde mâncam marmelada din lăzi de lemn și în butoaiele de tablă se vindeau fie pești de ea marinați, fie găseam uleiul tot așa la butoiul de cât era, 100-200 litri. Clădiri frumoase de Șimleului care merită, într-adevăr, restaurate și valorizate. Și strada Dunării, sau 1 decembrie 1918, clădirile frumoase, unele mai mult sau mai puțin întreținute și în ziua de azi, depinde de cei care le gestionează, le administrează. Asta deja nu mai există. Da, alte clădiri frumoase care, din păcate, a fost demolată, dar orice clădire nerestaurată apare, sau în fine, e urâtă. Și aici clădire care s-a demolat. Da, exact acolo unde e Prădoiul. Și aici pot de fi și Sanepidul, dacă vă aduceți aminte, unde ne duceam cu groază că ne mai trăgeau sânge sau injecții de alt gen. Și puținele dacii care mai circulau pe atunci.
Ei, și acum nu vă aduceți mulți aminte de podul de lemn, puntea dinspre strada Nicolae Bălcescu. Uneori treceam cu emoții pe ea, că era destul de șubră de anumite puncte. Ulterior s-a construit o punte din beton, ca și cea de pe Cuza Vodă. Și acum, bineînțeles, e acea legătură de șosea cu două sensuri. Și autobuse locale. Astea deja sunt imagini de sus, de pe, hai să zicem, din zona cimitirului, în care se vede clădirea poliției, colegiul, un gimnaziu minorit, în fine, și în spate ar fi Castelul Batoi. Și aici școala, Silvania. Liceu industrial și liceu economic, da. Bine, imaginele sunt din 85, parcă, dacă nu mă înșel, și atunci e explicabil. Da, zona cu... Asta e zona din spate de la... Da, vis-a-vis de școală, da. Asta e strada care duce la Biserica Reformată. Și aici în spate, la zona de IPL din oraș. Ce era în spatele blocurilor? Asta cred că era caravana, nu? Caravana dragostei, cea care venea și ne căuta de sănătate. Da. Asta e casa care cred că nu mai există, cred că a fost recent demolată, nu? Lângă Biserica Reformată, una din cele mai vechi case din Chișinău. Și Biserica Ortodoxă de acolo, de pe Simeon Bărnuțiu. Deci ceea ce este de remarcat este calitatea fotografiilor, deși la vremea respectivă filmele se găseau destul de greu. În general erau Azo Mureș, dar unele, eu știu că am lucrat și pe filme expirate de 11 ani, chinezești. Și totuși am reușit să fac ceva poze, dar nu era ceea ce trebuia să fie. Primăria văzută de sus și cu construirea blocurilor din fața ei. Da, aici la construirea blocurilor din fața primăriei, dacă nu mă înșel. Da. Și băncile mai sunt și acum. Și Castelul Batoi, Parcul Cetății, cum era pe vremea noastră, cu zidurile Parazit deja și cu restaurantul deja demolat parțial.
O imagine generală cu Șimleu. Nu întâmplător, poziționarea sa la toalele Măgului Șimleului dă un farmec aparte, chiar dacă o fotografie alb-negru are ceva special în ea. Așa cum o să vedeți, imaginea realizată de mine, eu mai mult am lucrat pe diapozitive la vremea respectivă, pentru a surprinde color. Aici e depozitul, ați văzut depozitul de cereale care erau undeva pe strada Gheorghe Lazar. Acum e cartier de locuințe, de case, în zona respectivă. Și aici, dacă uitați în fundat, se ved castanii și gara veche a orașului, între blocuri, unde înainte de a se construi Unicarm, gara veche, așa cum era în anii 84-85, există și acum, doar că este proprietate privată, același depozit de cereale, în momentul în care se demola, la început de anii 90, o imagine generală cu Șimleu, sălcile care erau încă destul de mici, autogara, așa cum era ea la început de 90, și aici alta, să-mi fine. Aceeași autogară. Aici strada Viilor și cu strada Argeșului, văzute de sus. Dacă vă aduceți aminte exact unde este acum complexul Măgură, așa cum arăta fosta maternitate, unde mulți dintre noi ne-am născut acolo. Nu o să vă vină să credeți, dar acolo ne-am născut. Acolo era maternitatea, dar noi nu ne aducem aminte nimic. Și Măgură ăsta, depresiunea și Măgură văzută de sus, acoperite de ceață, toată depresiunea și Măgură, un fenomen specific în momentul în care s-a construit, s-a amenajat barajul de la Brășorț. Luciul de lac creează astfel de efecte, mai ales toamna. Asta e un film făcut de un fotograf actual, Răzvan Petrovan, din Șimleul Silvaniei. Am zis la final să facem o surpriză, să vedeți imagini cu Șimleul actual. Mai mică modelul.